Ei, salutare și am găsit la nou episod, suntem alături de Edi. Salut! Și astăzi o să facem episodul special care vi l-am promis de mult timp. Care pare foarte rău că nu mai am postat. Că nu mai am postat mult. Dar am fost plecat iarăși. Da, iarăși am fost plecat. Edi a avut treabă foarte multă și eu la fel. Și ne va da seama, n-am putut să filmăm. Dar vă promitem că până se termină școala o să aveți episoade să vedeți. Vă promitem, nu? Edi? Da. Și hai să începem. O să vedeți o mașină urâtă cum se tunează, dar vreau să vedem cum se tunează. Edi, mergi la tuning. Ok? Că eu n-am bani de tuning. Atunci urcă cum e să tunăm mașina mea. Ai 1.000.000. Și ce dacă am Și plus că nu mai alea de tuning în spate. O să ne băgăm aici. O să fac o mașină. O să... Mamă, da, e joasă la păbune, chiar e joasă mașina. Și episodul ăsta cred că o să-l tunăm foarte repede mașina și după o să ne grăbim și mai avem timp să facem și să dăm un Dar test. și ăla o să tunezi drag. interior. Și Cred că va culoarea asta. verde la Ei, da, da, singură și mai... Alb. Dați un pic din gură. Și la 15 am orat și începem al doilea canal. Tot canalul meu. La canalul nostru mai bine. Mamă, cât e wide body câtul ăsta. Edi? Haide. Caliper. Ce fac? Mamă, drag energie. Toți banii mei dacă îi dau un drag energie. Păi de ceva eu nu o să consum atâți bani cât crești tu, deoarece o să vezi că se iasă bine mașina asta. Doar aveți răbdare, vă rog, e frumos. Bă, mi-au niște geante frumoase, măcar să se... Nu, geantele mele sunt frumoase. N-avem voie să ne uităm unul la altul, ok? N-avem voie să ne uităm unul la altul. Nici Arată nu. bine culoarea asta. Avem timp. O să fac... Ce fac? Și acum license plate-ul, nu știu ce. Să schimbați asta? O să pun Calibers. Hawaii. Mamă, cât costă unde să de Hawaii să-i pui. L-am pus pe ăsta. Și pun nu. Nu știu, dați-mi o idee în comentarii. Când dați o idee în comentarii, o să pun numele... Poliție. Nu, mafia. Habar n-am nici nume. Am pus mafia, habar n-am nici nume asta. Acum o să punem suspensie, dacă mai este unul, da, suspensie este. Mamă, dar se lasă asta în jos, chiar se lasă asta e din jos. Bine, lasă-mă să Dar o fac așa? O fac așa? Nu, nu fac așa. Mama, dar se lasă asta. De să nu fie prea mari, că surte. Și le scot, cam atât. Că vine body kit-ul. Da, nu mai scoasă de body kit. Și faci și noaptea, să-l dau și dimineața. Și gustul o să putem. Și e gratis pentru mine, pentru ultimii Econobox. Și cred că o să mai scriu cu la mașină. Așa. Cred că o să fac o culoare mată. Să vadă genul ăsta. Tu să-i termina mașina, Edi? Da. Nu, nu veni în casă, nu vreau să te văd, lasă-mă să pleacă și am zis că nu vreau să văd.
cred că o să o las. Și turnăm mașina și mai facem vreo cursă ceva cu mașinile? Da, o cursă ceva. Dar stai să mai am puține, tot mai am și pus la curat. Și nu mai umblam pe asta. Perfect. Bă, ați face, ați dat niște mică, așa arată mai bine mașina. Și auto. Vezi? Hai afară. Să vezi noua mașină. Să vezi noua nebunie. Hai la drag race, să o vezi. Da, ce e mă cu poliția ta? Dar n-ai voie să te uiți. Unde mergem? De aici, ne punem aici să le vedem un pic. Și uite că aici era zi. Stai 2 secunde, mi-aduc aminte că era cum o fi așa. Era mă camera aia. Nu mai știu cum era. Shift și P, da, Shift și P. Hai, pune. Nu așa, lasă-mă vreți și parchezi. Nu, parchează, lasă așa. Hai că ne ajunge timp. Shift și P. Edi, ia uite, fii atent, pregătește. O să vezi asta pe filmare. Dacă o să te uiți. Edi, ia uite un pic. Auzi, bă, Edi, deschide tu un pic capota aia. De la mine. Ce capot? De la mine. Deschide capota. Da. Deschide? Azi merge la altura. Plecarea, îmbarcarea de la altura. Nu s-a auzit nicio voce pe episod. Nu se aude. Se aude mai ieșit că vorbim pe telefon. Dar uita un pic cât de bine se vede cu astea. Hai la un drag. Locomotoră de drag și după aia închid. Cred că nu o să fie atât de lung de asta, doar și... Asta e episodul special, gen. Ăsta e 2 secunde. Și s-a întâmplat, văd, auzi starea acum? Sau tot? Așa, gata. Hai, vină cu la cursă. Eu n-am turnat-o la speed la asta, tu ai turnat-o la speed? Nu, n-am luat-o deloc. E tot stoc. E stoc, dar doar uită un pic cum arată. Zi tu că arată bine cum a făcut-o. Da, foarte. Vrei și o Lamborghini, e mai frumos. Scrieți voi în comentarii care e mașina mai frumoasă. Vă rog. Da, dar n-aveți voie să spuneți dacă e a mea și la lurare e mai frumoasă. Nu, stai și ceva, taci un pic din gură. Taci un pic din gură. Dacă ar fi ziseți, Edi, noi nu ne supărăm. Sau dacă ziseți bine, noi nu ne supărăm. Doar ca să înțelegeți, nu ne supărăm. Mă, tu ți-ai turnat-o la stoc? La nimic. Nu mi-a turnat-o. Te-a făcut cu o mașină ca asta! Vedi? A, da, am mai făcut cu o mașină de aia. Nu? Omule, tu nu știi că nu mi-a turnat-o deloc? Stai un pic să-mi spawnezi o mostă. Ce spawnezi, mă, tu? Mai în concursă, te prov. Mă provozau încă o cursă? Stai, mă provozau încă o cursă? Zi, mă provozau... Mai mă provozau o cursă? Cumva? Nu mai provoc, papa. A, nu, hai la încă o cursă, te rog, încă o cursă. Deschidem? E ultima cursă și după aia închidem episodul la SS. Hai, bă, intru odată, că nu mai avem timp. Și scrieți și nouă în comentarii și... Taci, mă, un pic, Edi! Taci, n-ai bea o dată din gură un pic. Scrieți și în comentarii și episoade mai vreți. De jocuritoare și nu mai... Păi, intră o dată fiecare jocul tău. Dacă nu intri... Nu mai deschide toate alea. Nu mă fă, băi. Nu mă scoate. Dar ne mai jucăm Fortnite? Nu. Dacă
Profesia sa nu. Scrieți... O să facem episod cu Fortnite. Astăzi nu, clar astăzi nu, dar poate mâine da. Scrieți-ne vouă suzești de jocuri în comentarii, deoarece nu mai avem habar de jocuri. Adică ne chinuim să știm jocuri. Aia costă 800, nu? Aia asta a mea? E 134 de mii, am făcut cu asta la 134 de mii. Nici măcar... Dacă nu am turnată, ce vrei? Că dacă o avem turnată, știi cum era, că te băteam. Te bați fără nos. Eu nu mai învăț să Edi, hai să închidem episodul. Edi, hai să închidem episodul. Noi am fost Rareș Fortnite și Edi Fortnite. Ne vedem cu un episod smecher data viitoare. Nu știm ce episod, nu vă dă niciun spoiler. Pa, pa!